Hai, bună seara! Astăzi pregătim un ghiozdan pentru un copil care vine dintr-un mediu defavorizat. Totul este organizat de la cei de la Strigă pentru Educație și mi se pare o inițiativă super mișto, pentru că puteți ajuta și voi un copil să se ducă la grădiniță, la școală și e drăguț. Și astăzi facem ghiozdanul împreună. Ghiozdan foarte cute care are un ursuleț așa în interior. Începem cu cea mai mare chestie. Un joc interactiv, carton colorat 100 de bucăți, e colorată, o mapă în care să își pune ea lucrările, set de acuarele cu carioci, creioane colorate, o cărticică cu o pisicuță, cum v-am zis, am fost pe animale inspirat. Și deși eu în viața asta nu cred că îmi doresc copii, nu simt că sunt capabil să crești și nici că am simțul patern de a crește un copil, nu știu, m-a atins așa la suflet să fac acest ghiozdan și a fost pentru prima oară când am plecat eu să iau niște rechizite pentru o fetiță. Vă dați seama că nici nu o cunosc, nici nimica, dar m-a simțit super bine. Și dacă aveți și voi ocazia asta să faceți acest lucru cândva, just do it, pentru că pe lângă că ajutați o persoană, e super nice și pentru voi. Acțiunea de a cumpăra suport de instrumente pentru scris, farfecă, creioane și mi-a luat și încă un ghiozdanaj pentru că ăsta mi s-a părut foarte mare și ăsta mi s-a părut foarte cute. O să-l pun și pe acesta ca să aibă două ghiozdanaje și să le ia când vrea ea mușchiul ei, da? Cam atâta pentru azi, la revedere!